Salutare boșilor! Noi suntem Claudiu și Vlad și suntem astăzi la Eli Hit Kebab. Băgăm astăzi o shawarma puternică, dăm startul unei noi serii de review-uri la shawarmerii. Suntem aici în București, Balta Albă. În sectorul 3, da, îl țin pe Vlad, că Vlad tot se duce spre Gabi, vrea să-i ia telefonul. Am și eu ceva de vorbit cu Gabi. Da, haideți. Vlogului avem o discuție a noastră. Da, o să începem, cum am zis, o serie puternică. O să mergem la toate shawarmele de prin București și pe unde putem, unde se poate ajunge, mergem. Da. Unde se poate cu bicicleta, metrou, de-astea spuneți-ne, că benzina e scumpă, nu mai da, în afara Bucureștiului în niciun caz. Și mâncă... rovinietă. Da. O să mâncăm shawarme mici, tot ce se poate mânca, orice. Facem review-uri la orice, frate. Astăzi avem să mănânci shawarma cu pui, eu o să mănânc shawarma colorată. Vlad vrea să facă combinații la oferta aia de 20 de lei de elev, dar el a terminat școala cu 20 de ani. Aia zic. Da, și că încă nu s-a angajat. Da. Haideți să mergem înăuntru să vedem cum sunt aici shawarmele și revenim din interior. Gata, băieți, am comandat acum, ne-am luat amândoi câte o shawarma de aia colorată. Deci aveți prețurile aici. Hit. Vlad vrea roz. Roz vreau. Deci, ce vrei roz? Shawarma de fată. Shawarma de fată și de băieți, așa avem aici. Cu păstărnac de la cum. Ia să facem și o Am degustare venit la aici sosuri. să degustăm sosurile. Avem un sos de măsline și sfeclă. Da. Ia să vedem. Vezi că aici trebuie. Mamă, e super bun. Sunt de casă? Da, făcut de casa și avem Ardeco, tot făcut de casa. Ardei cop. Ia să vedem. Focusul nu e cu noi. Mai dă și mie. Bun. Ceapă caramelizată, dulce picant. Hai să vedem. ASMR. Bă, sunt bune rău. Foarte bune, da. Vlad, ești impresionat? Foarte. Dar de ce mă filmezi mai pe mine? Te-ai filmat? Nu, te filmează. Tai. Poate scapă, bă, mai bine să scape telefonul decât să scape shawarma pe jos. O părere rapidă pe O cameră. părere. Stai așa să... Poftiți, băieți, Mulțumim. poftă mare să aveți, Mulțumim. dați like și subscribe. Păi Dăm da. și comenturi multe ca să apărem acolo în top. Comentarii. Mersi. Mersi. Salut, pa. Pa, Mulțumim. Mulțumim. Gata, băieți, am luat shawarmele. Am luat aici bebelușii ăștia shawarmele. doi. Ia, filmează-le puțin de aproape așa. Ce părere aveți de ele? Și pe asta. Ia uitați ce frumos doarme. E cât capul lui Vlad. Și acum trebuie să facem un schimb corect, că Da, tu ai vrut-o. mai dat țeapă. Da. Așa. Haideți să le spunem la oameni prima oară cum o să facem noi topul nostru. O să avem un top. O să notăm niște lucruri. Primul o să fie cât de aerodinamică e. Adică cât de ușor alunecă pe gât shawarma. Eu zic că deja o notă bună la asta. Da. La cum sunt sosurile astea. E cam lăptoasă, e ce demențial. trebuie. Abia aștept să bag. Apoi avem arhitectură, construcția shawarmei, cât de bine stă în ambalaj. Bă, până acum Da. o să-i zic Nu avem că... scurgeri. Da, scurge. Eu zic că rezistă la un cutremur de 8. Aia zic, o mai bălângănim noi Da? până jos. Și la gust. Gustul, vă dați seama că ăla e cel mai important, că Da, nu venim aici normal. să ne uităm la ele. Bă, eu zic să-i dăm drumul. Și aici la Eli Hit Kebab, super de treabă oamenii, ne-au lăsat să filmăm înăuntru. Ne-au dat și câte un airan aici. Trebuie să-l desfac, eu nu pot să mănânc fără. Hai că-i dăm drum. Mamă, dau ăsta pe mine? Ajută-mă, mă, cu o mână. Așa, la paver. Wow, ai amestecat și tu? Îl fac așa în gură, da, ține. Trage de el. Oh, ceva. Haideți să vedem cum sunt. Merge așa o bere, dar stai cu mașina. Stai cu mașinile. Hai să vedem. Mamă, din start, cartofii făcuți de ei, care ăsta e punct bonus. Murăturile, super bune. N-am ajuns. Mamă, la mine era, ia-o de aici. Ia-o de aici. Vlad e expert pe murături. Băi, să-i așteptam. Numărul 1. În saramură, cum trebuie. Bă, lipia foarte moale, cred că sigur sunt făcute de ei. Dar mai ce trebuie. O să aude pe cameră că îmi tăznește maxilarul, dar aia nu contează. Eu zic să dau ăsta mai jos așa, ca să vadă bebelușul aici în toată gloria lui.
Bă, Cel mai important să fie bună, dar totuși, uitați ce culoare de pin frumos. da, sunt destul Așa. de bronzați. Ia dacă se pefe frumos. Ce frunză de pelin țin în mână. Da. Bă, cartofii sunt super buni. Pufoși așa cum trebuie, moi. Și crocanți un pic la exterior. O să-i dăm și la camera să guste. Trebuie să mai luăm noi să ne dăm și noi seama. Deci asta e cu pui și asta e mix. Ia, hai să vedem. Ia bagă. Că e la partea Bă. bună. N-am vrut să-mi dea, fraților. Păi să mi fix ca salvetele. Eu pe ăsta am vânat. E mică asta. Nu e mică. Mint. Este shawarma hit. E shawarma lor specială. Hit Cu mare. lipile lor. Sunt mari, mă? Deci nu tu mare? Ah, Da, e bine, e ce trebuie. e mare, e destulă. Stai să-mi iau o gură acum. Mai bine, Hai, mai dă-i. Facem switch-ul. Am zis Cum? că... Nu știu ce am plătit. Am zis Vlad că a ne- plătit. Păi Vlad a făcut cinste. A zis că face cinste. El Am a zis că plătit. ne luăm mică, dar pofta a fost mare. Uite. Bă, e bună vita. Chiar e ce trebuie. Nu e uscată deloc și Da. nici carnea de pui nu e perfect făcută. Și ați văzut că sunt proaspete și chiar le tai în fața ta. Și sosurile, trebuie neapărat să veniți să gustați sosurile de aici. Ăla cu ceapă caramelizată era top, Măsline și sfeclă. da. Și mai era unul cu ardei, dacă nu mi aminte bine. Ah, ăla cu ardei, ardei bă, copt. astea sunt top, frate. Bă, știi ce n-am pus noi? Sau am pus? Am pus usturoi? Da, se simte. Dar nu mai eram pe față. Eram uimit acolo cum face băiatul shawarma. m-a luat. Cameramanul. Ești tu? O să vi-l prezentăm la 1000 de abonați și pe cameramanul nostru. Face face reveal. Da. Să-i dăm și lui acum să ia o gură. Să ne dea și el review-ul lui sănătos. Face semne că nu vrea, dar cred că o băgăm pe gât. Bă, oameni buni, găsiți-vă un prieten. Găsiți-vă un cel în viață. Uitați noi cum... Așa am ajuns noi. Noi am știut ce vrem să facem. Da. La editare, Gabi. Bă, pe canalul meu înjur cât vreau eu. Noi nu știm să edităm. Da. Deja mi-am dat de treabă multă. La noi o să rămână pe vlog acolo. Hai. Bă, am cam rupt aici jos un pic, da. Eu zic că ne Păi descurcăm. acum aveți să... Când dai notă la arhitectură, să dai notă la... Dacă e problemă din construcție, nu ce ai făcut tu, că ai stricat. problema mea. Păi Am aia tras zic. eu. La mine, ia uite ce frumos. Am demolat-o. E debranșat-o, ce dracu este? Îi pui termopane, nu știu că e bloc. Da, dacă aveți terenuri, îl chemați pe Vlad, că vă face acolo blocuri. Nu trebuie să fie mari terenurile. Vă face așa pe un colț de iarbă, la un colț de bloc vă mai face un bloc. Așa se fac la noi în București. E bloc de la pe bile ca lui Ceaușescu. Ia uite ce bine stă. E hot, deci nu. Acum mai faci și de la, știi, trec de la mare. Te dai cu mașinuța pe el. Aveam când eram mic. Am descoperit airanul, cred că acum 2 ani. Și mi-a schimbat viața, frate. Și când m-am uitat să văd ce ingrediente are, sare, Sare și iaurt. Sare, apă și iaurt. Și mă gândesc what the fuck. Îți faci acasă. Da. Avem și Lidl-ul aici, trecem acum mai luăm. Cum erau, luam o găletușă de aia de iaurt și ne puneam aici la masă și mai băgam pac, mai dădeai o lingură. Dar se poate vedea aici că Vlad mănâncă un pic mai frumos, are mai multă experiență. Poate observat pe șervețele folosite. Păi oricum, înainte să vin am făcut antrenamentul, am mai băgat una acasă. Am lucrat maxilarul înainte să vin pentru această făcut? degustare. Te-ai pompat un pic. Da. Bă, aici se Tăiem. vine, Na, tăiem dacă aici se vine să mâncați shawarma. Să vă Nu la bucurați de taclare. shawarma bună, nu, da. Opa, este aici un brici. Dar cred că briciul acesta de securitate e din cauza că sunt niște bebeluși. Dacă am desfăcut un pic acolo jos. La tine cum e? Încă e întreagă? Încă se ține, dar cu greu. Păi da, dar și sosurile alea marfă grea, ești nebun. Cât să țină? Au ruginit bilele lui Ceaușescu. Poate când de asta pe față. Opa, are reculul mare.
E bomba asta aici, nu prea putem să o oprim. Așa ușor. Ia zi, Vlad, ce părere ai de prețurile de aici? Prețuri corecte? Foarte corect. Bă, Pentru- sincer, mi se pare că au ajuns șaormele foarte, foarte scumpe. Da, e Unele o locuri. inflație de nedescris. Da, ne afectează chiar și pe noi. Da. Bă, la mine... Consumatorii de zi cu zi. Da. Și că suntem cu droguri. Zi mă, Gabi, chiar nu vrei deloc? Uitați, urmează să organizăm și un protest pentru scumpirile acestea. La maioneză. Au băgat accize mari la maioneză. Măi, mă, că puiul peștele și... Ne ziceți voi în comentarii, știți cu ce se apucă. Ca prețul mi se pare chiar foarte ok. Adică am văzut unele localuri unde au shawarma, ajungea pe la 70 de lei. Mi se pare insane. Adică, bă, e... Nu vă faceți griji, o să le încercăm și pe alea. Dar Când avem sponsorii potriviți. Așteptăm sponsorizări dacă... Poftim? Da, pe acolo mâncăm doar una. Noi punem bani și luăm. eu sunt zugrav, copetar de la. Mai lucrez și în demolări. Zici? Am doborât-o cum trebuie. Tu ți-ai bătut joc. Unde mi-am bătut joc, mă? Ziceți acolo în comentarii cine a mâncat mai frumos. Nu ziceți așa ceva. Bă, ți-am mai luat un șervețel că... Bă, care eu n-am dat sos pe tine. Atâta trebuia să dai sus pe mine. Și acum își arată adevărata față. Nu. Acum ați văzut băiat bun. Nu, mă, Vlad, stai liniștit. Aoleu. Stai liniștit că... Nu e nicio problemă dacă dai cu sos cu mine. Dau sos cu tine. Da, mă, stai liniștit. Ai carne în măsea cu mine. Bă, da, chiar mi-a plăcut foarte mult sosurile. În special sosul ăla de măsline. Sosugi! Nu puteam să mă abțin, frate. Râde și Gabi de Te-am tine. văzut lumea, nici nu mai primesc oameni ăștia aici. Nu e nimeni aici, cine e acum? Deci facem mixelul ăla frumos, sau cum l-om face. Da. Și zic să dăm note separate și facem o medie în ce am dat noi. Păi așa vom face. Dar să vedem acum, că dacă tu dai o notă, să zicem un 10 și eu dau un Păi 4. fiecare cu notele lui. Hai că vedem cu astea, momentan o să dăm notele separat. Notele lui Clautistiu și Vlad the Boss. Vlad the Boss. Da. Da. Hai să începem. Deci, Și avem Gabi pe listă acolo, prima notă. mai zi o dată lista. Arhitectură. Bă, eu n-am avut probleme cu ea. Bă, la Într-adevăr mine... au fost mici scăpări, dar se puteau face cu retușuri ușoare. retușuri Adică ușoare. o zugrăveală rapidă, o spoială rapidă rezolva problema. Te dai un lag nou pe pereți. Deci, Un 8? Un Aș 8. zice un 8 lejer. da, Da. 8 din 10. Nu, 8 Sau din 100, frate. Sau facem din 5. Nu mă, 10. 8. Dar tind să cred că a fost problem că am pus noi cam multe sosuri. Că dacă nu puneam așa multe sosuri, cred că era mai bine. Nu o fi avut izolația făcută cum trebuie, dar Da, probabil. Un cheddar mai gros data viitoare și e totul ce trebuie. Așa, ce mai era pe listă? Aerodinamică. Bă, a alunecat cum trebuie. La cât sos era, Da, eu zic că a fost s-a ce dus tare în trebuie. jos. Mie îmi place așa mai lăptăreasă, e ca lumea. Și am avut și aeranul ăsta aici dat Da. din partea lor. Eu zic că A Îi dau ajutat și a un- făcut treaba. Bă, 9,5 aș da aici. Da, Tind să cred că se poate mai bine, mereu se poate mai bine. se poate mai bune, într-adevăr, dar E, tot a fost Da, 9,5. destul de sus, 9,5. Da? Și ce mai avem? Gust. Gust. Acum haideți să Bă, zicem pe rând. Aici e mai... Bucuria culinară, așa o să trecem Bucuria acolo. culinară, da, într-adevăr. Zi, Vlad, tu ce părere ai avut de aia mix? Mi-a plăcut foarte mult carnea de vită. A fost ce trebuie. Ție ai zis că ți-a plăcut Da, la da, fel. chiar foarte Da. bună. S-a Nu era simțit uscată, gustul, nu da. era nici grasă. Și nu era doar grăsime. Spre 8 m-aș duce. A fost o ambianță așa cum, sau Cartofii, ce părere ai avut de cartofi? cartofii, da. Cred că cartofii o trag puțin în jos. Zici? Da. De ce? Se puteau mai buni. Mă, mie chiar mi-au plăcut cartofii. Da? Da. Cu siguranță mai venim, a fost ce trebuie, a fost totul bine. Da. Scorul overall o să-l postăm noi, că nu stăm acum să facem calcule, niciunul nu cu matematica, niciunul cu nu e... Am încercat, se face cat aici. Oamenii chiar super de treabă aici la Elihit, chiar foarte ok.
mai adăugăm un punct. N-au primit până și pe noi, rupt din cur așa cum stă la primul vlog. Da. Ne-au cinstit, ne-au omenit. Am stat jumătate de oră afară să vedem cum începe videoclipul. Noi am vorbit o oră, dar Gabi apăsase pe poză și noi am crezut că e pe video. Noi făceam ce trebuie, vina cameramanului. Da, Exact. bine, e și el la început, îl înțelegem. Și vă rog să ne scuzați că e la început, mai avem și noi track, Da. până ne obișnim un pic cu camera să vorbim așa. Avem și trac, suntem și proști. Suntem și trac, avem și proști. Da, da. Doar tu, frate, de ce mă faci pe mine? Nu suntem bani din aceeași oară. Bine, mă, dar ce tragi de aia așa? Se aude pe cameră. Aoleu. Nu mi încăc pe aici. Da, hai să facem Hai și o că încheiere. Ne lungim. Deja se dă în spectacol, închidem videoclipul, îl liniștesc eu acum. Facem- Următorul vlog fa- îl vedeți. Eric Sef, așteptăm contractul. Ne batem între noi sau dacă vreți ne batem 2v2. Oricum, mai întorceți-vă pe aici, facem de toate. Facem mai multe nebunii, nu doar mâncăm. După ce mâncăm trebuie să dăm și șaurma asta jos, adică vin și alte activități, stați fără griji. Mă pui să alerg, mă? Da, mă? Oh. Gata, șaurmicilor. Am fost aici la Eli Hit Kebab, am băgat bine, ne-am cinstit regește. Bă, chiar da. Chiar foarte da. A fost totul foarte bine, foarte smooth. Șaurma a fost perfectă. Ce, Bă, ai vreo umedă, părere? mi-a plăcut. Umedă? Umedă cum e, lăptoasă cum îi place lui Vlad. Da. O să punem la final și... Acum nu știu cât de rapid o să ne mai vedeți, că na, nu e bugetul să mâncăm șaurma în fiecare zi. Bă, la mine nu-i problemă neapărat de buget. Gata, Nu, bă. la mine nu e neapărat problemă de buget, dar nu îmi permite glicemia și sănătatea să mănânc chiar așa cum v-ați dori voi. Ăsta... În curând o să vedeți link de la de Regina Maria să donați. de donare, da. Să-mi donați sânge în caz de ceva. Doamne ferește să bat în lemn. Băi, gata, cam asta a fost. Mulțumim Eli Hit Kebab. Mâncare foarte bună. Da. Ce-ți părere? Mai vii? Mai vin, clar mai vin. Și eu mai vin. Eu stau și aproape. Am înțeles de mis. Eu mai stau și aproape dacă vreți, eu mai vin. Putem să facem meeting la 1000 de abonați, de aici am început. Da. Meeting la 1000 de abonați. Bine, gata, ne auzim la următorul videoclip. Hai, Pă pupăm. pa!